Bună, facem zodiile pentru miercuri, 12 februarie și începem cu berbecul, fiind prima zodie, da? Hai să vedem. În prima parte a zilei veți primi și veți trimite mesaje plăcute, mesaje de iubire, da? O mare parte dintre voi mesajele astea le trimiteți cuiva din Săgetător sau le veți primi din partea cuiva din Săgetător. În a doua parte a zilei vin bani la voi și suma este destul de mare, destul de frumoasă. Și închideți ziua prin a cheltui niște bani. Aveți plăți de făcut, cheltuieli de făcut, da? Bun, mergem mai departe la Taur. În prima parte a zilei veți trimite și veți primi multe mesaje. În a doua parte a zilei veți avea capul plin de gânduri, griji, planuri de viitor în capul vostru și închideți ziua prin a spiona din umbră. Sunteți pe spionat. Bun, mergem mai departe la Gemeni. În prima parte a zilei veți face drum sau drumuri, plecați pe undeva. În a doua parte a zilei veți primi și veți trimite multe mesaje. Și închideți ziua prin a avea multe gânduri, multe griji în capul vostru, multe planuri de viitor în capul vostru. Mergem mai departe la Rac. În prima parte a zilei veți fi cu copiii voștri. Cine nu are copii, veți fi împreună cu persoane mai tinere decât voi ca și vârstă. În a doua parte a zilei veți primi o veste proastă sau vești proaste și închideți ziua prin a fi destul de liniștiți, liniștite, constanți, constante, iar o parte dintre voi va spiona pe cineva din umbră. Bun, mergem la Leu. În prima parte a zilei veți avea capul plin de gânduri, sunteți pe gânduri, foarte, foarte multe gânduri în capul vostru. În a doua parte a zilei veți fi bucuroși, bucuroase, vai bun, gânduri pozitive și așa mai departe, da? O parte dintre voi este posibil să mergeți la o petrecere și închideți ziua prin a face un drum sau drumuri. Plecați pe undeva, aveți un drum de făcut. Mergem la Fecioară. În prima parte a zilei veți aștepta cu multă nerăbdare, cu multă agitație. Ori așteptați să vină cineva la voi, ori așteptați niște vești, da? În a doua parte a zilei veți fi prin casă, veți treabă prin casă și închideți ziua prin a fi cu persoana iubită. Cine are persoana iubită la distanță, veți vorbi foarte mult cu persoana iubită. Cine nu are o persoană iubită, vă veți gândi că vreți să aveți o persoană iubită. Vă veți gândi că vreți să aveți relație, da? Bun, mergem mai departe la Balanță. Vedem ziua Balanței cum va fi. În prima parte a zilei aveți capul plin de gânduri, sunteți pe gânduri. În a doua parte a zilei cam la fel, capul plin de gânduri, griji, planuri de viitor în capul vostru și închideți ziua cam la fel, cu capul plin de gânduri. Gânduri, griji, planuri de viitor. Căpșorul plin de gânduri. Mergem la Scorpion. În prima parte a zilei veți avea și voi multe gânduri, multe griji, multe planuri de viitor, în căpșorul vostru, bineînțeles. În a doua parte a zilei veți fi împreună cu persoane loiale vouă și închideți ziua, vine norocul la voi la închiderea zilei, închideți ziua prin a avea noroc, câștigați bani din noroc, primiți bani cadou, primiți cadouri și așa mai departe, vine norocul la voi. Mergem mai departe la Săgetător. Vedem cum va fi ziua Săgetătorului. În prima parte a zilei veți fi bucuroși, bucuroase. Vine o surpriză la voi, posibil să primiți bani pe neașteptate, da? Surpriză, da?
Și asta vă dă vă o bucurie sau primiți cadouri pe neașteptate și asta vă dă vă o bucurie. În a doua parte a zilei veți fi cu persoana iubită. Cine are persoana iubită la distanță, veți vorbi foarte mult cu persoana iubită. Cine nu are o persoană iubită, vă veți gândi că vreți să aveți o persoană iubită. Vă veți gândi că vreți să aveți relație. Și închide ziua foarte, foarte bine, gânduri bune, vibe bun, bucurie. O parte dintre voi este posibil să mergeți la o petrecere, să vă distrați. Bun, mergem la Capricorn. În prima parte a zilei vă veți gândi foarte mult la dorințele voastre, la ceea ce vă doriți voi cu adevărat. În a doua parte a zilei veți fi cu persoana iubită. Cine are persoana iubită la distanță, veți vorbi foarte mult cu persoana iubită. Cine nu are o persoană iubită, vă veți gândi că vreți să aveți o persoană iubită, vă veți gândi că vreți să aveți relație. Și închideți ziua prin a avea multe gânduri, multe griji, multe planuri de viitor în capul vostru. Bun, mergem la Vărsător. În prima parte a zilei vin bani la voi, nu este o sumă foarte mare, dar totuși vor veni niște bani la voi. În a doua parte a zilei veți aștepta cu multă nerăbdare, cu multă agitație, da? Ori așteptați să vină cineva la voi, ori așteptați niște vești, dar cu multă nerăbdare. Și închideți ziua prin a fi acasă, prin a avea treabă acasă. Mergem la Pești. În prima parte a zilei veți primi și voi niște bani, vin niște bani la voi. Nu este o sumă foarte mare, dar totuși vin niște bani la voi. În a doua parte a zilei veți fi cu persoane false, veți avea de face cu persoane false. Și închide ziua prin a avea mari schimbări. La cine nu vor veni schimbările astea, veți închide ziua prin a avea de face cu cineva din zodia Scorpion. Bun. Asta a fost și zodiile pentru miercuri. Ne vedem pe următorul video.